Vei vedea văzutul ce ai văzut. Vedere văzut, tu vezi, el ea vede. Noi vedem, voi vedeți, ele văd. Vezi și vei vedea văzutul ce ai văzut. Vedere văzut, tu vezi, el ea vede. Noi vedem, voi vedeți, ele văd. Vezi și vei vedea văzutul ce ai văzut. Te-ai văzut, te-ai văzut, checklist barat? Unde ne încurcăm? De ce ochii sunt prezenți și mintea nu-i văzută când ea vede prin ochi? Eu, tu, el, ea, noi, voi, ei, ele, văd, vezi, vedem, vedeți, trecem prin abstract. Suntem un cuantum, nu de populație, nici emoțional. Suntem cea mai mică unitate indivizibilă de energie, vrem infinitul. Scriem în prezent ce devine trecut, unde rămânem pentru că infinitul viitor. Pentru că eu văd, tu vezi, ea vede, noi vedem, voi vedeți, ele văd, văd, vezi și vei vedea văzut tu ce e văzut. Vedere văzut, vedere văzut, checklist barat? Unde ne încurcăm? Suntem cuantici, o particulă ce trăiește trecut, prezent, viitor. Particulă personificată, participanți pe peliculă, celulă, moleculă, o formulă formularizată, efemer, de către un mister. De ce nu putem trece? De ce viitorul este un văzut universal, trecut, prezent, iar noi doar? Eu văd, tu vezi, ea vede, noi vedem, voi vedeți, ele văd, vezi și vei vedea văzut tu ce e văzut. Vedere